Sunt pe direcția cea bună, trebuie să merg tot înainte, nimic complicat. Astăzi, de dimineață, după ce m-am învârtit un pic prin zonă și nu a fost nimic interesant, am găsit un tip care făcea tur gratuit de oraș de la o firmă care se numește, stați un pic, Sandman's New Europe. Această firmă face tururi gratuite în mai multe orașe. O să îi găsiți. Eu vi recomand pentru că, deși nu știam de ei, eu pur și simplu am dat peste ei în piață. M-am alăturat lor, fără niciun pre-booking, nimica, da? Că nu tot timpul îți iasă bine dacă ai totul plănuit. Câteodată și dacă mergi un pic și ești pe afară, lucruri bune se întâmplă, cum am tot spus și vreau să vă repet, trebuie să ieșiți din casă ca să se întâmple lucruri bune. Așa. Vin de bicicliști pe aici, da? Vedeți, aveți grijă. Și turul a fost super bun, a durat 3 ore, e gratuit, se plătesc doar tipsuri, adică bacșiș, fiecare dă cât vrea. Eu am dat 10 euro, alții au dat 20, alții 5, alții au dat monede, habar n-am cât, fiecare cât a vrut. A fost super ok, îl cheamă Michael. Michael, ești tare, ne-a făcut să râdem, a glumit cu noi, ne-a povestit foarte multe lucruri interesante. Mergeți la Heineken Experience, beți 2 beri, vedeți cum se face berea și testați-vă calitățile de barman. Eu am văzut că nu le am, asta e, nu pot să fiu barman, ce să fac, nu pot să le fac pe toate. Tocmai ce am terminat de mâncat un sandwich care a costat 2,75 euro. Da, Amsterdamul este destul de scump, în caz că nu știați. Acum mă plimb pe străduțe aglomerate de turiști și vreau să vă mărturisesc că îmi place foarte mult să mă plimb prin orașele mari, prin locurile turistice, doar ca să văd o mulțime de oameni care sunt veniți din toată lumea, să văd diferite fețe, caractere, îmbrăcăminte, costume, vorbe, să văd practic toată lumea adunată la un loc. Îmi place la nebunie. Pur și simplu mă plimb, mă uit la oameni. Nu înseamnă că sunt un ciudat, da? Deci nu... Sau credeți ce vreți, whatever, what the fuck. Aici suntem în Amsterdam, fiecare face ce vrea și nimănui nu-i pasă de ceea ce face celălalt. De aceea Amsterdamul este cel mai liberal oraș din lume, în caz că nu știați. Acest lucru l-am aflat astăzi în turul privat, bineînțeles. Ne-a explicat mai multe ghiduri și o să vă povestesc și eu. Hai că ne apropiem de centru. Mișto, nu? Prieteni, aici ne aflăm în piața Dam, una dintre locurile principale din Amsterdam. În spatele meu este Palatul Regal. În stânga lui, habar n-am, nu este ce este. Welcome, we have a un muzeu. Iar acolo în spate, vedeți așa, este un monument, de asemenea foarte important. În fine, vedeți pe Google despre ce este vorba.
Important este să știți că aici este piața Dam. Dam înseamnă baraj și locul, unul dintre locurile turistice foarte aglomerate din Amsterdam. Plin de turiști. Bine, la ora aceasta nu sunt chiar așa de mulți. Trebuie să vină seara pentru a se umple Amsterdamul. Sau poate am rămas eu cu impresia aceasta de ieri seară de la Red Light District, unde erau foarte mulți turiști, mult mai mulți decât aici. Dar de seară am să vi-l arăt din nou, bineînțeles. Tocmai ce am fost în magazinul de prezervative, știți că am arătat aseară ăla, să văd și eu ce e acolo. Bineînțeles că erau toate prezervativele de toate felurile. Interesant, dar ce mi s-a părut și mai interesant a fost faptul că erau mult mai multe fete, femei și babe decât băieți, bărbați și moși. Asta mi s-a părut interesant. Știți ce este în spatele meu? Se numește un pișoar public. Există o mulțime de asemenea pișoare publice în Amsterdam, pe malul canalelor, și au fost făcute exact cu scopul de a te pișa aici, în acest loc special amenajat, și nu în canal, deoarece foarte mulți bețivani și-au pierdut viața pișându-se în canal. O idee bună, nu? Tocmai ce am făcut și eu treaba mică mai înainte, recunosc, și vreau să spun că a fost foarte interesant să vezi oameni în jurul tău în timp ce tu îți faci treaba. Un lucru normal în Amsterdam, cel mai liberal oraș din lume. Revin un pic mai încolo, deci nu zic că închei vlogul, nici nu știu abar că o să bag filmarea asta în ce vlog, un vlog. Da, revin mai încolo. Acum mă duc să văd, să ajung undeva în centru, să văd ce fac și revin. Vă țin la curent oricum cu tot ceea ce fac, nu vă faceți griji.